You okay? Salut! Eu sunt Attila și o să vorbesc despre cum putem să automatizăm lucrurile plictisitoare din dezvoltare. Sumarul prezentării mele. O să trecem peste aceste puncte, mai puțin demo-ul, pentru că laptopul meu n-a cooperat cu proiectorul, așa că doar o să povestesc ce ați fi văzut la demo. Să putem avansa după primul punct? Da. Am lucrat într-o grămadă de limbaje, în mod profesional. Momentan sunt la Udacity și sunt web developer, dar pe partea de backend, deci nu cu CSS și JavaScript, ci eu asigur API-urile apelate de Angular. Și eu susțin că lucrurile enumerate pe slide sunt lucruri bune și o să pornesc cu premiza că suntem de acord cu aceste idei și pornim de aici. Nu știu cât de mult se vede în spate, dar este un comic în care zice un programator că n-o să scriu foarte atent codul, că oricum cel care îmi face review o să se uite atent și cel care face review zice că oricum cel care a scris codul a fost atent și n-o să mă uit foarte atent când fac review. Deci, într-adevăr, este și efectul acesta la code review, dar în continuare susțin că este o idee foarte bună. Dacă știți de cartea Code Complete, dacă ați citit cumva, acolo citează niște cercetări în care se zice că code review-ul este de două ori mai eficient decât unit testing-uri în găsirea bug-urilor. Dezavantajul la code review este că nu se scalează. Deci se zice că poți să faci review undeva la 150 de linii de cod pe oră. Și comparativ cu unit testele care pot fi rulate automat și pot fi rulate automat în mod repetat. Hai să încercăm un poll. Cine folosește code review de aici în procesul de dezvoltare? Foarte bine. Dacă știți că sunt două feluri de code review, înainte de integrare și după integrare, de obicei ce denumim noi code review este înainte de integrare, dar sunt cazuri în care se face după integrare și cazul în care long after integration, când cineva găsește un bug în codul tău, când este deja în producție. Și de aceea susțin că, de fapt, cu toții faceți code review, numai că unii dintre voi faceți după ce a intrat codul în producție. Bine, de ce am insistat și am făcut această paranteză cu code review? Pentru că și aici, la code review, automatizarea poate să ajute foarte mult și imediat o să vedem cum putem măcar parțial să automatizăm code review-ul. De ce vrem să automatizăm procese? Ca să nu ne plictisim, să nu facem același lucru zi de zi. Devine așa plictisitor când știi că ca să faci build trebuie să faci 5 chestii și durează o oră și e super plictisitor. Un alt lucru important: dacă automatizăm, putem să garantăm că rezultatul tot timpul o să fie la fel. Nu există cazul în care sărim peste un pas, uităm de un pas, ci fiind o mașină, tot timpul rezultatul e exact cum ne dorim noi. Plus că dacă avem un proces automat, acest proces poate să fie mult mai rapid. De exemplu, dacă procesul nostru e de genul deployăm într-un mediu de staging website-ul nostru, după care rulăm testele cu Selenium. Între momentul în care noi pornim deployment-ul, între momentul în care se termină deployment-ul și noi observăm acest lucru și pornim testele de Selenium, trece ceva timp. Dacă tot procesul acesta este un proces automat, atunci exact în momentul în care s-a terminat deployment-ul, imediat poate să pornească testele și nu mai pierdem vremea acolo cu până când observăm că putem, de fapt, să rulăm testele. În sensul acesta ajută automatizarea. Și dacă
procesul nostru este mai rapid, înseamnă că putem să iterăm mai rapid. Ciclul de feedback e mai rapid. Trece mai puțin timp până când vine clientul, se uită pe site-ul, să zicem, pe care am construit și zice, de fapt, vreau altfel. Că de obicei la asta se reduce. Am aici o reprezentare a procesului de dezvoltare de software. Acum, deși am zis că eu prefer Agile sau metodologie Lean, este o schemă generică. Prima dată avem cerințele, după aceea cineva dezvoltă testele și codul, în ordinea aceasta dacă folosim TDD, după aceea cineva face review, se integrează codul, se testează codul integrat și se face deployment și se repetă ciclul acesta. Dintre acești pași putem să automatizăm undeva la 50%. O să vedem mai încolo că nu e chiar 50%, dar cine n-ar vrea ca să aibă cu 50% mai mult timp liber? Deci eu susțin că partea de review, într-o oarecare măsură, poate fi automatizată, partea de integrare și partea de deployment. Evident, ca să avem de două ori mai mult timp liber. Cum funcționează acest lucru într-un mediu real? Deci, cerințele nu pot fi automatizate, că clientul este om. După ce avem cerințele, creăm un workspace unde lucrăm. Dacă folosim ceva gen Jira sau Mercurial, sau poate și Subversion, creăm un feature branch, deci acesta deja depinde de modul de lucru pe care folosim. Scriem testele, scriem codul, verificăm că trec testele după ce am scris codul și publicăm codul undeva intern, facem push la el, putem să facem în diferite moduri în funcție de tool-urile pe care le folosim. Până aici totul a fost manual, deci ați văzut că aceste lucruri trebuie să le facem manual. După ce am publicat codul, poate să intervină tool-urile noastre și să facă câteva lucruri pentru noi. De exemplu, pot să ruleze testele și să raporteze dacă testele au picat. Teoretic, ar trebui noi să rulăm testele înainte să publicăm codul, dar câteodată ne este lene sau durează foarte mult testele sau poate că suita noastră de teste este spart în mai multe bucăți. Avem unii testele care rulează rapid și într-adevăr am rulat și au trecut, dar mai avem o serie de integration teste care rulează jumătate de oră și n-am vrut să stăm acolo, dar calculatorul are timp și nu se plictisește și rulează și raportează nouă rezultatul. După ce rulează testele sau în paralel cu rulatul testelor, poate să ruleze și niște tool-uri de găsire a bug-urilor, de analiză statică. Și să raporteze dacă crede că noi am introdus niște bug-uri. Sunt diferite tool-uri pentru diferite limbaje. De exemplu, pentru .NET este ceva numit FXScope. Este ceva de la Mono cu G, nu mi-aduc. StyleCop. Conmetrix se integrează și în Visual Studio și poate da statistici direct în Visual Studio. Corect. Deci dacă căutați pentru limbajul vostru de programare pe care folosiți gen Python Linters, Python Static Code Analysis, C-Sharp Linters, C-Sharp Code Analysis și așa mai departe, o să găsiți multe programe care fac acest lucru. Acum, ele nu sunt perfecte, dar poate să vă ajute. Și doar după ce am trecut de aceste faze, se ajunge la review. Acest lucru înseamnă că în momentul în care cineva primește o cerință de review, deci vine cineva la voi și zice că fă-mi, te rog, review. Sau ați primit un mail. Poate că procesul e automatizat și se publică un mail, este o schimbare, cineva să facă review. În momentul în care începeți review-ul, puteți să fiți siguri că trec testele și că nu sunt probleme din alea super stupide de genul în loc de egal-egal am pus egal. Că uneltele de analiză statică ar fi găsit și ar fi avertizat pe om. Deci voi
cei care faceți review-uri puteți să vă concentrați pe bug-urile într-adevăr semnificative, cum ar veni. Deci bug-uri logice pe care observați că de ce este acolo mai mic, că ar trebui să fie mai mare. Deci ajută și în sensul acesta. Dacă trecem de toți acești pași, se poate face un integration, care, din nou, poate să fie proces automat, și se poate face un deploy într-un mediu de staging. Din nou, automat. După ce este mediul de staging pregătit frumos, se poate notifica QA-ul. Vezi, s-a terminat acest task, ai deja mediul preparat pentru tine, trebuie doar să mergi acolo și să verifici funcționalitatea pe care trebuie să verifici. Din nou, nu pierde nici QA-ul timpul cu să-mi fac mediul, din ce branch trebuie să fac pull și așa mai departe. Poate să fie totul automatizat. Și dacă trece și de QA, poate să meargă la deployment. Noi la Udacity folosim acest proces, mai puțin că noi nu avem QA, deci testăm noi codul propriu, dar într-adevăr este un mediu de integrare unde ajunge codul integrat și dacă noi suntem satisfăcuți de codul respectiv în mediul de integrare, facem push în staging, din nou putem să verificăm și din staging în deployment, dacă ne place cum arată. Întrebări și până aici sau dacă... Așa, te rog. De ce nu aveți? Aveți un proces super rapid? Avem un proces super rapid, putem să schimbăm foarte repede dacă se strică ceva și n-am simțit nevoia să avem QA. Da. În această schemă s-ar face merge la feature branch, la integrare, dacă găsesc eu aici pointer, nu găsesc pointer. Deci în pasul de integrare s-ar face merge. Da, de fapt ce facem noi la Udacity și poate ați putea să faceți și voi dacă aveți aceeași nevoie. Integration, deci după integration se ajunge într-un mediu unde sunt date fake. Deci date generate de noi, testăm și așa mai departe. Staging-ul nostru, de fapt, e legat la același backend cu producția. Deci diferența între staging și production la noi este că e un URL diferit, dar backend-ul e la fel, avem aceiași utilizatori, aceleași date și chiar live putem să testăm ce s-ar întâmpla pe date reale. Te rog. Deci, într-adevăr, acest lucru e un aspect bun a code review-ului, că încă cineva, măcar încă cineva din firmă știe cum s-a făcut și dacă omul care a scris codul este în concediu sau s-a întâmplat ceva cu el, doamne fer, poate să preia și să aibă o idee cum e codul. Deci încă un motiv pentru care trebuie făcut code review, să se răspândească. Da. Să răspund în mai mulți pași. Deci, la noi, la Udacity, de obicei face un om din motive de eficiență, să nu stea 5 oameni să facă toată lumea code review, sau maxim 2 oameni dacă atingi mai multe aspecte, gen dacă ai lucrat și pe backend și pe partea de JavaScript, atunci vine cineva de la backend și zice mi se pare ok codul pe backend și vine cineva din frontend și zice și aici pe frontend e ok. Dar de obicei o singură persoană face review. Nu cred că ar fi foarte eficient ca toată echipa să facă review. Pentru răspândirea cunoștințelor, deci dacă vrei ca întreaga echipă să știe cum s-a făcut ceva, să cunoască mai bine codul, se pot face
diferite evenimente. De exemplu, am auzit că la anumite firme, vinerea este un eveniment unde stau cu pizza și fiecare developer se ridică și zice, săptămâna aceasta am lucrat pe backend, pe backendul de payments și am integrat Stripe și ce mi-a plăcut, ce nu mi-a plăcut, ce mi s-a părut greu. Și face așa un overview foarte high level pentru întreaga echipă ca să știe... Da, deci foarte de acord că code review-ul este o oportunitate foarte bună ca mai multe persoane să cunoască codul în afară de cel care a scris. Și după aceea să poate să se întrețină mai bine. Așa, de ce se scriu prima dată teste? Pentru că, ca să fii sigur că testele tale într-adevăr testează ceea ce crezi tu că testează. Deci imaginează că prima dată scrii codul, după aceea scrii testele și trec testele și tu ești foarte fericit că totul e super și mergi mai departe. E posibil ca, de fapt, funcționalitatea să fi existat deja. Sau e posibil ca testul tău, de fapt, să nu testeze ceea ce crezi tu că testează și să treacă. La TDD e foarte important că prima dată scrii testele, rulezi testele, vezi că pică testele, și acesta îți garantează că ai testat o funcționalitate care lipsește sau ai definit corect un bug și după aceea scrii codul și îți trec testele. Acesta e motivul principal pentru care scrii testele prima dată. Ca să te convingi că într-adevăr testezi ceea ce crezi tu că testezi. Și codul testează într-o anumită direcție și după ce îl scrii, automat îl testezi direcția aia. Dacă scrii cumva testele înainte, Da, există și aspectul acesta, dar îmi place mai mult să explic partea cu bug-uri potențiale, pentru că am pățit de multe ori și eu personal și atunci am înțeles că de ce trebuie prima dată să scrii testele, să te convingi că testezi ceea ce crezi că testezi. Că am văzut și teste din acelea că test foarte lung de integrare prin 50 de pași și de fapt dacă ștergeai codul de implementare funcționa în continuare. Pentru că prin pașii respectiv foarte complicați a reușit să testeze că datele de input sunt identice cu datele de input. Deci, important să avem niște teste care failează când descriem și după aceea să adăugăm cod care corectează. Bine, nu mai știu exact de unde e citatul, dar se zice că dacă ceva te doare, deci ceva ți se pare greu să faci, trebuie să faci mai frecvent, pentru că atunci ești motivat să găsești soluții eficiente, să nu te doară, să nu ți se pare așa complicat. Și acest lucru cu continuous deployment, există companii care fac de zeci de ori pe zi și nu observă nimeni. Flickr-ul este un exemplu foarte cunoscut, de la ei a pornit mișcarea aceasta cu continuous deployment și ei fac vreo 20 de deploy-uri pe zi, cred că. Dar dacă ai procesul pus la punct, atunci poți să faci de 50 de ori pe zi și nu observă nimeni că ai făcut 50 de deploy-uri, decât clientul pentru care ai adăugat un feature sau ai reparat un bug, care e foarte fericit că acum funcționează cum trebuie. Câteva cuvinte despre tool-urile care pot să ne ajute într-un setup din acesta de continuous deployment, de automatizare. Nu-i necesar să folosim aceste tool-uri. Eu am pus ca și exemple să vedeți ce tipuri de tool-uri există, dar putem să folosim și altele. Primul și probabil cel mai cunoscut este Jenkins-ul. Cine de aici a folosit sau a auzit de Jenkins sau de Hudson? Așa, deci cam toată lumea. Știți ce face? Consumă niște input-uri, putem să definim când a trecut un anumit interval de timp sau dacă a fost accesat un URL, are așa numite trigger-e pe care putem să accesăm și să trigger-im un build. Pornește un job. Jobul acela de obicei este
ia codul sursă, rulează build-ul și raportează rezultatul. Jenkins-ul e open source, e disponibil gratuit și există foarte multe plugin-uri pentru foarte multe task-uri pe care vrem să integrăm. Alternative ar fi mai cunoscute TeamCity, care e contra cost, Cruise Control, care cred că și el este gratuit și open source, și Travis CI, care pentru proiecte open source pe GitHub, un serviciu oferit. Așa. Sonar Cube, care s-a numit înainte Sonar, dar din motive de trademark ar trebui să schimbe denumirea, este un sistem care integrează procesele, tool-urile de analiză statică. Deci sunt aceste tool-uri cum ar fi FXScope și altele. Sonarul rulează pe codul vostru toate aceste tool-uri și prezintă rezultatul într-o interfață comună. Ca să nu trebuiască voi să vă uitați la 4 rapoarte pentru codul vostru, ci puteți să vă uitați într-un singur loc și enumeră toate defectele, potențiale defecte găsite de tool-urile respective. Nu știu să existe alternative la el. Jenkins-ul are niște plugin-uri care poate să-ți producă grafice, dar nu-i la fel de util ca și SonarCube-ul. Din nou, e gratuit, e open source, are plugin-uri, e puțin axat pe Java, dar există suport destul de ok, din câte am văzut, și pentru .NET, și JavaScript, și Python, și așa mai departe. Ok, exemplu, te rog. Liniștit, așa. La Udacity, momentan, nu folosim. Am folosit la firma anterioară și la firma anterioară, pur și simplu, fiecare commit trigger-uia un build în Sonar și la sfârșitul săptămânii, sau să zicem, la anumite puncte de timp, team lead-ii se uitau în Sonar și ziceau să mai scadeți acolo bug-urile sau dacă observau că cineva comite multe greșeli de anumit fel, atunci mergea la omul respectiv și explica de ce nu-i bine să faci în felul acela. Se poate folosi sonarul, are suport și pentru un threshold. Să zici că nu am voie să am mai mult de 80 de issue-uri de severitatea medium. Și dacă treci de threshold-ul respectiv, îți crapă build-ul, ca și cum nu s-a compilat codul sau ca și cum a fi crapat un test. Și îți crapă build-ul și atunci trebuie să mergi să verifici și să rezolvi issue-urile. Acestea sunt posibilitățile. Corect, deci momentan nu folosim la Udacity și n-am folosit nici la firma anterioară, dar se poate folosi. Și exemplu care, din păcate, nu pot să vă arăt, chiar era integrat, că în momentul în care trimiteai un pull request pe GitHub, rula și sonarul pe codul respectiv și avea acolo la îndemână să zici ce s-a schimbat în acest pull request și dacă au apărut niște issue-uri din cauza pull request-ului. Deci se poate integra, se poate integra cu Jenkins. Proiectele mari, sau cel puțin pe partea de .NET, pe Java, nu știu cum rulează, se întâmplă să dureze și mai bine de jumătate de oră analiza sonar. Și atunci am decis să nu se facă la fiecare commit, se face odată cândva în timpul nopții, deci odată pe zi se face la noi. Iar pentru deploy-urile automate care se fac la fiecare commit, se rulează FXScope-ul, CodeMetrics, se generează rapoarte și în Jenkins se afișează o diagramă foarte simplă, ce s-a violat pe acolo, inclusiv numărul de to-do-uri, dacă e important, și se poate, tot așa, se poate creșui build-ul dacă depășesc un număr de. Dezavantajul la a rula sonar o singură dată e că nu poți să faci code review per commit. Știi? Nu mai poți. Atunci ți-ar trebui
nu știu, un fisheye care e pe bani de la Atlassian sau am mai văzut ceva, site-uleț open source care favoriza code review, da. Oricum, Sonarul are un API, deci se pot scrie scripturi sau integrări folosind API-ul. Și un alt lucru care adaugă Sonarul, deci într-adevăr avem și separat FX-scopul, dar dacă rulăm FX-scopul prin Sonar, atunci Sonarul poate să ne arate diferența, să zic că față de commit-ul anterior au apărut aceste trei warning-uri. Deci adaugă peste tool-urile de analiză statică. Dar poate să fie o problemă timpul de rulare. La firma anterioară, unde s-a folosit Sonarul pe un proiect foarte mare, într-adevăr, dura undeva la o oră, pentru că 20 de minute erau testele și după aceea încă vreo 40 de minute Sonarul, tot procesul de analiză și trebuia o mașină gen 8 GB de RAM și 8 core-uri ca să reușească să termine. Și analizele dese fără sens. Adică dacă cineva se uită o dată pe săptămână, n-are sens să le faci la 10 minute. Știi? Da, poate dacă ai face la 10 minute s-ar uita mai frecvent și se poate folosi și Postgres-ul. Deci nu neapărat. Da, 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 da. Deci, da, mă rog, la noi e cu MySQL. Da, îi merge cu MySQL, cu Oracle, cu Postgres, cu destul de mult, dacă se și cu SQL Server, chiar merge. Ok. GitHub, dacă folosiți Git, probabil cunoașteți GitHub, dacă nu vă țin să povestesc mult, țineți acolo codul, aveți ideea de pull request în care ziceți eu vreau să mergesc acest cod, fă-mi rog review pe el. Există alternative, multe alternative, Bitbucket și Google Code sunt hosted, ceea ce înseamnă că rulează pe serverele organizației respective, Bitbucket de la Atlassian, Google Code evident de la Google, Gitorios și GitLab și Roadcode sunt proiecte pe care puteți instala pe mașinile voastre. Hosted TFS evident e hosted, GitWrap și HGServ vin chiar cu Git și cu Mercurial, dar sunt foarte simpliste. Mai sunt pentru review Gerrit, ReviewBird și Ritveld. Noi folosim acesta din urmă la Udacity, Ritveld. Dezavantajul este că nu e foarte integrat, deci trebuie manual să creezi review-ul și să updatezi. Avantajul că se face diff-ul side-by-side și anumiți oameni sunt foarte convinși că diff-ul trebuie să fie side-by-side, nu unul peste altul cum este la GitHub și au zis că trebuie să folosim Ritveld. Și eu am zis că whatever. Bine, și dacă faceți un setup întreg, probabil aveți nevoie și de o mașinuță cu Linux pe care rulează toate aceste tool-uri. Poate să fie o mașină virtuală, deci nu e neapărat să aveți o mașină fizică pe care aveți instalat Linux-ul. Posibil să fie util să fie o mașină publică, deci să aibă un IP public, mai ales dacă folosiți GitHub, de exemplu. GitHub-ul are un feature numit webhooks, prin care poate să notifice pe oricine, sau, mă rog, pe cine vreți voi să notifice, că a fost adăugat cod. Și atunci Jenkins-ul este notificat imediat în momentul în care se adaugă cod și începe build-ul, fără ca Jenkins-ul să aibă nevoie să verifice din minut în minut, de exemplu, dacă s-a mai adăugat cod. Și de aceea este util să fie o mașină publică. Evident, dacă folosiți ceva repozitorii intern, nu este nevoie să fie mașină publică. Aici ar fi fost demo-ul, dar atunci mă opresc puțin și întreb dacă aveți voi întrebări până acum. Sau observații, sau povești din astea, că te rog. Care variante de code review preferați? Before sau after? Before, evident, before. Eu politic, mă rog, se recomandă, dar suntem o echipă foarte distribuită. Multă lume este în state și, de exemplu, doar eu sunt aici în România și mai este o tipă în Lituania și suntem pe total alt time zone. Și atunci dacă la ei e 12 noaptea, doar nu o să aștept 8 ore până când se trezește cineva, mai ales dacă e un bug fix minor.
și nu-i așa bătut în cuie, dar 99% din timp facem code review înainte să ajungă pe site. Teo. Din păcate nu. Are sonarul pentru Oracle. Așa, deci sonarul are un plugin pe bani. La sonarul să vedeți că multe plugin-uri sunt gratuite, dar sunt câteva plugin-uri pe bani, cum ar fi un plugin pentru PLSQL, pentru SQL-ul folosit de Oracle, de proceduri stocate. Și poate să comenteze ceva. La fel are un plugin pe bani pentru COBOL. Din câte am auzit, fac toți banii din pluginul de COBOL. Deci își permit să dea restul gratuit, că din pluginul de COBOL fac atâția bani încât susțin toată firma. Ok. Aici, la demo, eu v-aș fi arătat o aplicație deployată pe Azure, pe care modific codul, fac un pull request, se builduiește, zice că e verde sau e roșu în GitHub, rezultatul build-ului, fac merge și se deployează automat. Codul sursă găsiți pe GitHub, o să includ în mail-ul care o să fie trimis cu toate prezentările. Ca și idee, să vă arăt. Deci, Jenkins-ul, it's not magic. Nu poate să automatizeze orice. Poate să doar să ruleze comenzile pe care dați voi. Ceea ce înseamnă că trebuie voi să scrieți un script care face build-ul. Cam acesta ar fi un script relativ scurt care rulează un build. Mă rog, ia toate pachetele de NuGet pentru proiectul respectiv, rulează un build cu MS Build și rulează o analiză de sonar. Și putem să facem mult mai fancy. Acesta este un script, un batch asemănător pentru pull request-uri care rulează build-ul de două ori, rulează odată build-ul pe branch-ul de master și imediat după aceea rulează build-ul pe modificarea pe care vrem să adăugăm, ca în sonar să putem să vedem diferența. Să putem să zicem care sunt issue-urile noi din sonar. Și Jenkins, probabil ați văzut, sonarul, dashboard-ul de la sonar am mai vrut să arăt. Cam așa arată, zice număr de linii de cod, issue-uri categorizate acolo pe major, minor, blocker, critical, măsoară codul duplicat și așa. Nu am un Jenkins la care să am acces. Crearea unui job e relativ simplu, se adaugă un nume și după aceea specifici de unde să ia codul sursă, din ce source control și după aceea pașii care să facă cu codul sursă luat. Câteva idei dacă configurați joburi de Jenkins. Prima dată poate vi se pare greu, pentru că, să zicem, ați lucrat mult în mediul vizual, în Visual Studio, unde totul faci din meniuri și atunci vă este greu, dar cum fac din linia de comandă. Se găsește pe Google sau pe Bing. Îmi place expresia cu Google it with Bing. Așa. Command line build.net project și găsiți că trebuie să folosiți MS Build-ul. Un alt avantaj foarte mare dacă folosiți Continuous Integration, deci chiar dacă nu folosiți Continuous Deployment, este că verifică dacă ați adăugat toate artefactele unde trebuie să adăugați. Gen, se poate întâmpla, adăugați un fișier nou și când comiteți, sistemele de version control by default nu se ating de fișierele care n-au fost marcate explicit pentru adăugare. Și atunci pe mașina voastră locală există, rulează, totul e ok. Când puneți pe Jenkins, el face build-ul pe o altă mașină și o să zic că n-am găsit fișierul. Și foarte util că vă avertizează din timp că ceva nu e acolo.
să rulați cât mai paralel, să vedeți dacă puteți să rulați unit testele în paralel, dacă puteți să rulați joburile în paralel, ca ciclul de feedback să fie cât mai rapid. De exemplu, noi la Udacity avem un issue că pluginul care face code coverage pe Python nu este compatibil cu pluginul care rulează unit testele în paralel. Și atunci soluția noastră a fost simplă, am spart în doi pași, zic ei că la release-ul următor, la versiunea 2, o să rescriem, o să fie compatibil, dar până atunci am spart în două joburi și în momentul în care se comite cod pe un job, se rulează unit testele în paralel și dacă trec unit testele rulate în paralel, se dă mai departe ca să se facă deploy pe serverul de integrare. Acesta zicem după ce am integrat deja. Și pe un alt job separat, paralel cu acesta, se rulează secvențial unit testele și se face coverage și se fac statisticile, dar în mod asincron. Și probabil puteți să rupeți și voi procesul vostru așa în mai mulți pași și să aveți un ciclu de feedback mai rapid. Ok. Un alt lucru care vă ajută poate să căutați cum se face ceva cu PowerShell. Deci dacă aveți un task legat de Windows, cum fac pe Windows din linia de comandă X, foarte posibil să găsiți răspunsul căutând how do I do from PowerShell, how do I deploy Azure applications from PowerShell. Și o să găsiți soluții de linia de comandă. Din nou, e important să puneți limite pe joburile voastre de Jenkins. Gen, are voie maxim să stea 20 de minute în build. Dacă în 20 de minute de build nu a terminat, marchez că a eșuat și omor build-ul. E foarte important pentru că există posibilitatea ca să fie un unit test cu bucle infinită sau ceva de genul și atunci să blocheze tot procesul, tot pipeline-ul de build și să stea acolo și ne trezim a doua zi că toată noaptea nu s-a făcut niciun build, că unit testul acela a stat și în bucle infinită. Și din nou și alte limitări, gen să păstrăm doar ultimele 20 de build-uri, să nu umplem spațiul de disk de la build server, că după aceea ne trezim că nu mai merge build-ul. Memoria poate fi limitată și așa mai departe. Nu-i neapărat, deci poate aici pe partea de web, ni se pare că e relativ simplu, livrăm un website, punem acolo și deployment-ul e ușor. Nu-i neapărat să folosim doar la website-uri continuous integration și continuous delivery. Jenkins-ul la fel de bine poate să producă un install kit. Și atunci putem să dăm la QA direct un link. Am creat și install kit-ul, poți să iei de aici și gata, poți să testezi. Puteți să creați mașini virtuale. Deci sisteme de mașini virtuale cum e Hyper-V sau VMware sau Xen și așa mai departe au API-uri. Și puteți să mergeți inclusiv până la pasul în care pornim de la codul sursă, fac un kit, fac o mașină virtuală, instalez în mașina virtuală și deja la QA dau, ai aici mașina virtuală cu proiectul gata instalat și tu trebuie să testezi. Deci ce se poate automatiza, îi recomandat să se automatizeze ca să aveți un ciclu mai rapid. Ok, și să căutați feature switches și pe net dacă vă interesează cum puteți să faceți deploy la feature-uri care să nu fie vizibile către client. Deci voi ați dezvoltat un feature, vreți să puneți live, dar nu vreți ca clienții de fapt să folosească. Căutați feature switches pe net. Întrebări, dacă sunt. Așa, te rog. Tot legat de branch-ul. Ca să rulezi unit testele și altele pe Jenkins, trebuie tu să mergi de minută, să creezi un nou job care să știe să trebuie pe branch-ul tău, să știe să ia automat de branch. Da, deci în Jenkins, odată este conceptul de parameterized build, ceea ce înseamnă că build-ul are niște parametri de intrare și poate să folosească. Și un parametru de intrare poate să fie exact commit-ul pe care vrei să build-uiești sau exact branch-ul pe care
vrei să builduiești. Și pe comit și puși pe branch-ul tău, așa? În momentul ăla să punească tot, fără să mai mult să pune... Complet, complet. Deci se poate automatiza complet. Deci se poate... Am făcut setup-uri de genul acesta și tot ce trebuie să facă dezvoltatorul este să facă push la cod pe branch-ul lui. Și de acolo vine Jenkins-ul și execută toți pașii, analiză de cod și așa mai departe. Okay. Și la sfârșit, să vedem dacă mai sunt întrebări, eu vreau să menționez această carte, Continuous Delivery, care poate vă este util, dacă vă interesează subiectul. E puțin axat pe Java, dar menționează și .NET și conceptele conținute în el sunt aplicabile în general. Într-adevăr, se axează puțin pe Java și povestește mai mult de Java, dar conceptele pot fi aplicate la nivel mai general. În următorul număr de Today Software Magazine, cine a auzit de Today Software Magazine? Foarte bine. În următorul număr de Today Software Magazine, care va apărea săptămâna viitoare, am zis un secret, o să apară un articol despre această prezentare și o să găsiți din nou acolo toate link-urile și toate referințele. Și dacă vreți să participați la mai multe evenimente de genul acesta, să urmăriți itevents.ro și găsiți acolo toate evenimentele din sfera de IT din România, partea reclamei. Alte întrebări, dacă mai aveți. Dacă nu, eu vă mulțumesc și sper că v-a fost util. Mulțumesc!